S-a publicat Ordonanța de Urgență 8 pe 2026 cu măsuri de relansare economică. Se menține bonificația de 3% pentru plata la timp a impozitelor aferente anului 2025. Nu este o noutate absolută, dar mesajul este clar. Conformarea fiscală este recompensată, întârzierile nu mai sunt tolerate. TVA la încasare. Plafonul crește la 5 milioane de lei în 2026 și 5,5 milioane în 2027. Mai multe firme pot plăti TVA doar după ce încasează factura. Diferența reală se vede în cash flow. Pentru micro-întreprinderi, 90 de zile pentru angajarea inițială la firmele noi. Dacă ai un singur angajat și pleacă, ai 30 de zile să-l înlocuiești, iar ieșirea din regim se aplică din trimestrul următor. Este o ajustare juridică importantă. Vânzarea ocazională de utilaje nu mai intră în plafonul de 100.000 de euro, iar bunurile sub 5.000 de lei pot fi trecute direct pe cheltuială. Pentru sfaturi și optimizări, apelați cu încredere la echipa noastră.